Salutare prieteni și mai faceți! Bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi ne vom juca Roblox. O să vă arăt câteva secrete din Roblox. Și da, haideți să începem. Ok, vom începe. Adică o să vă arăt mai multe Roblox-uri, adică Roblox, nu. Ia zici, vrei să-mi iau eu ceva păr de aici? Ia, scrieți în comentarii ce păr să-mi iau. Să-mi iau fața aceasta, vreți? Sau mască? Nu știu, ok. Stați puțin. Vreau să șterg paginile, bun. Intrăm din nou în Roblox. Și vreau să... cum să zic, să ne jucăm mai multe tipuri de Roblox și o să vă arăt și câte un secret din fiecare. Ok, scriem aici Brookhaven, mai multe Brookhaven, pardon. Ok, asta este Brookhaven original, dar vom începe cu alt Brookhaven. Primul Brookhaven va fi acesta. Este unul cu apă. Wow, aici avem și o poză cu cineva care a încercat un vlogger. Vreau să strângem 100 de abonați, ca 1000 de abonați, 100 de abonați. Și da, o să ajungem foarte departe, eu sper, pentru că vreau să fim... Verișoara mea o cheamă, are și ea, o cheamă Maia, bară jos, Jim, bară jos, pisicuța. Așa o cheamă pe ea. Bun, straniu, că, vedeți voi, nu mi-apare cam nimic, vedeți, cădem. Am căzut în apă. Și aici avem un delfin, am văzut un delfin și m-a omorât. Avem și un popit. Ok. Nu știu ce trebuie să fac mai exact. Trebuie să iau popitul să-l arunc. Nu știu. Trebuie mă arunc și eu. Așa. M-a omorât delfinul. Haideți să ieșim din acesta. Am crezut că este altul, dar văd că este foarte urât. Nu-mi place. Am crezut că va fi ceva mai fain. Obi Brookhaven. Auziți aici games. Haideți să intrăm în acesta. Sunt foarte curioasă să vedem dacă putem să luăm premiu. Chiar dacă nu avem premiu, putem să luăm premiu. Ce ziceți? Nu cred că e adevărată. Nu știu, scrieți voi în comentarii dacă este adevărată chestia asta. Bun. Da, să nu încep. Se aude foarte nașpa. Ce este asta? Play. Ăsta nu-i Brookhaven, eu nu mă joc așa ceva. Sunt doar eu în jocul ăsta. Ce? Nu pot să cred așa ceva. Bun, am revenit. Nu știu ce Brookhaven-uri. Să mai încercăm. Eu vreau unul cu apă, să vedem cum arată ăsta. Este fix ca acela, nu pot să cred. Și sper să nu vină delfinul. Dar noi trebuie să stăm cât mai înăuntru. Haideți să ne urcăm aici sus, uite așa. Ne ridicăm cât mai sus. Așa.
Haideți să intrăm într-o casă. Sunt foarte curioasă. Acesta mi pare că nu are delfini. Oh. Ok, am pus puțină pauză, dar da, haideți să mergem aici jos. Încă... Ce? Când a mai apărut și ăla? Nașpa. Ne aruncăm într-o zonă mai... Așa. Așa bun. A apărut. A, uitați-l acolo. Delfinul, uitați-l. A, vrea să ajungă la mine, nu. O să mă duc cât mai sus să dispar. Delfinul. Aici nu cred că mă găsește alta. Ok, pot să... Wow, ce tare e! Wow, ce tare e! M-am pus la volanul. La volan și pot să conduc? What the... Ok, hai să ieșim că nu prea îmi place. Sunt doar eu pe Brookhaven-ul ăsta. Bun, dragilor, acum o să trebuiască să găsesc încă un Brookhaven. Mai original, dacă s-ar putea. Ok, eu vreau să găsesc Brookhaven-ul vechi. Sunt Brookhaven-ul vechi. Ăsta este unul vechi, deci vom intra în el pentru că este unul vechi. Se pare... Ok. Nu este Brookhaven-ul vechi. Ce? Asta și asta ce e? Ce? Am eu un Brookhaven. Suntem doar de pe Brookhaven-ul ăsta, așa că nu vă intru. Am eu un Brookhaven superb. Dar nu știu dacă îl voi găsi. Ca să spun așa. Ok, voi încerca să văd. A, uitați-l. Acesta este un Brookhaven. Dar de ce? Nu ne dă voie. De ce? Habar n-am. Bun, haideți să intrăm în Adopt Me. Dar asta nu e Adopt Me. Normal. Ok, bun, haideți să intrăm în Brookhaven normal. Și o să le spunem la oameni așa pe final. Pentru că, da, o să le spunem ceva. O să le spunem. O să le spunem să... Dacă sunt români, stai să vedem. Asta nu e Brookhaven normal. Asta nu e Brookhaven normal. Ba da, ăla e. Eu nu sunt îmbrăcat așa. Și poți să-ți iei și casă, cred. Că, uite, uitați, acolo e o casă. Mergem și la ea. Mă scuzați dacă mama vorbește, că ea nu știa că filmez, dar da. Okay. Mamă, câte case, mă duc și eu la ele. Eu nu știam că avem voie să luăm case în Brookhaven-urile acestea. Că sigur nu-i Brookhaven normal, pentru că vedeți cum arată. N-are nici primăria.
Deci nu avem voie să ne iau în casă. Eu nu pot să cred. Bun. Oh, no! Oh my god! Oh my god! Aici nu știu dacă poate să ne dea bani hus. Adică nu avem voie să ne luăm casă. Nu ar... Ai, casă e ușa închisă? What? Biscuiți. Ok, bun. Ok, bun. Deci nu ne văd, nu ne dă voie. Ce Brookhaven ele este asta. Ok, dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să dați like, să vă abonați și v-am pupat!